Există nevoia de lideri la nivelul sectorului organizațiilor neguvernamentale? Unele voci spun că da. Și că asta ar putea aduce mai multă forță pentru toate organizațiile active în industria binerului. Alte voci se opun ideii cu vehemență. Argumentul lor, sectorul ONG nu trebuie înregimentat. Despre oportunități și amenințări în ceea ce privește leadership-ul și coalizarea sectorului organizațiilor neguvernamentale în următoarele 60 de minute. Bună seara, sunt Alexandru Giochia. Bine ne-am regăsit în sediul Centrului de Asistență pentru Organizații Neguvernamentale, CENTRAS. Vă invit, ca și în celelalte după-amieze și seri, să vizitați www.forum-ong.ro. Aici poate să fie urmărită emisiunea și vă rog, transmiteți-le și prietenilor și cunoștințelor și mai ales colegilor din organizațiile neguvernamentale. Și evident, vă invit să intrați pe www.facebook.com/centras.ong. Aici așteptăm întrebările și comentariile voastre. Ne întoarcem în fix câteva secunde. Invitații mei pentru dezbaterea din seara asta, dezbatere pe tema liderilor și leadership-ului în sectorul organizațiilor neguvernamentale, sunt Roxana Braga, membru în Consiliul Director al Fundației Estuar. Roxana Braga a fost director executiv al Fundației Estuar timp de 12 ani. Este trainer și consultant, Fundația pentru Dezvoltarea Societății Civile, cu expertiză în management strategic și organizațional, managementul resurselor umane, soft skills, comunicare, negociere, managementul schimbării, leadership, rezolvarea problemelor, motivarea personalului, managementul performanțelor, delegarea, consolidarea echipei și așa mai departe. Din 2005, Roxana Braga a început o activitate în sectorul de business, are propria afacere, SC Eurosucces Consulting SRL, firmă care oferă servicii de consultanță și instruire pentru dezvoltarea și schimbarea organizațiilor din România și din Europa. De asemenea, prin telefon în seara aceasta o vom avea pe Angela Chiței. Angela este președinte executiv la Fundația Alături de Voi România, ADV. Angela Achiței conduce de peste 10 ani una dintre cele mai influente organizații neguvernamentale din România, Fundația Alături de Voi. În 2011, ADV, așa cum se spune pe scurt, a ajuns pe locul 10 în topul fundațiilor, top realizat de revista Forbes România. De la un buget anual de aproximativ 20.000 de dolari la începutul activității organizației manageriate de Angela Achiței, organizația ieșeană are acum un buget de 100 de ori mai mare și circa 100 de angajați în toate cele 3 centre din țară, la Iași, Constanța și Târgul Mureș. Dați-mi voie să fac mai întâi, să apăs butonul magic. Iată, suntem împreună în emisie, în direct, pe Forum TV și la Links TV. Nu știu dacă ai avut prilejul să auzi ce am spus până acum. Bună seara, în primul rând, și mulțumesc foarte mult pentru invitație. Din păcate, n-am reușit să urmăresc introducerea, nu-i nicio dar problemă. Sper să intru pe parcurs în subiect. Nu e nicio problemă. Emisiunea va fi publicată, înregistrarea emisiunii va fi publicată în cursul zilei de mâine, dar hai să intrăm în direct. Bună seara, Roxana Braga. Bună seara, bună seara. Mulțumesc încă o dată pentru că ni te-ai alăturat ca să discutăm în seara asta despre lider și leadership și aș vrea să încep adresându-vă o întrebare. Cât de reală credeți că este nevoia de lideri și de leadership la nivelul sectorului organizațiilor neguvernamentale și specific sectorului, pentru că nu mă refer aici
la leadership-ul în cadrul organizației și pentru o organizație, ci la nivel de sector. Cu cine să începem? Roxana, tu ce părere ai? Sigur, e o întrebare implicită sau o întrebare cu răspuns implicit. Întotdeauna o să fie nevoie de leadership și de lideri în sectorul societății civile și mai ales în sectorul organizațiilor neguvernamentale, ca parte a societății civile. Întotdeauna este nevoie de a putea păstra echilibrul între activitățile și viața politică, activitățile cetățenilor și societatea civilă, și eu cred că acest lucru este întotdeauna un subiect care poate să fie cald, poate să fie fierbinte. Angela, care-i părerea ta? Eu cred că în această perioadă este nevoie mai mult decât oricând, pentru că România în prezent trece printr-un întreg proces de construcție strategică. Știm că pe toate sectoarele se lucrează la strategii, la tot felul de documente programatice, 2014-2020. Cred că este esențial ca în această perioadă ONG-urile să fie foarte active și să vină cu feedback-ul lor și cu abordarea lor legată de cum ar trebui să se întâmple această construcție strategică și cum ar trebui după aia să funcționeze practic întreaga Românie. Și ONG-urile au o expertiză foarte bună, ele au feedback real din teren, pentru că lucrează acolo direct în prima linie. Și e foarte important ca acest feedback să fie transpus în tot felul de documente, în așa fel încât să putem după aia să lucrăm și să punem în practică. Eu cred că acum trecem printr-o perioadă extrem de importantă și implicarea ONG-urilor și leadership-ul care ar trebui să-l aibă pe fiecare palier și pe fiecare sector în funcție de expertiza de activitate este foarte importantă și chiar dacă nu esențială. Vă mulțumesc amândurora, dar simt că suntem la momentul răspunsurilor oarecum cu minți. Așa cum am încercat și ăsta nu e un lucru rău, dar așa cum am încercat să obțin și în edițiile de până acum, vă spun și vouă, așteptările mele de la asemenea personalități cu care stau de vorbă sunt în direcția lucrurilor concrete și aplicate. Pentru ce ar avea nevoie sectorul în momentul de față de lideri? Da? Există ceva care, cum să spun, să justifice apariția unor personalități puternice, marcante, din rândul organizațiilor neguvernamentale și care să fie capabile să dea o direcție, să inspire și să genereze o mișcare comună a organizațiilor neguvernamentale, tuturor, sau mă rog, a foarte multor organizații neguvernamentale din România spre anumite direcții? Acest subiect a fost întotdeauna un subiect fierbinte, pentru că se pune întrebarea, este societatea civilă și în special organizațiile neguvernamentale ar putea să fie conduse de 1, 2, 3 lideri? Vorbim de domenii, vorbim de domenii în care dezvoltarea a fost oarecum inegală. Dacă ar fi să ne raportăm la serviciile sociale, de exemplu, acestea au venit ca o nevoie imediată și acum 20 și ceva de ani serviciile sociale au început să fie primele în care s-au dezvoltat. Mai apoi ne întrebăm organizațiile de drepturile omului care sunt atât de importante. Au ele liderul lor? Este posibil să avem un singur lider? Eu cred că de fapt vorbim despre viziune și cred că dacă ar exista o viziune pe domenii de activitate sau chiar și pentru sectorul organizațiilor neguvernamentale, atunci am putea vorbi de lideri. Acum, sigur, se pune întrebarea ce a fost întâi, oul sau găina, ce se întâmplă, să avem liderul care să arate, să genereze viziunea, să poată să aibă capacitatea de analiză, sinteză și să vadă mai departe și să-i conducă pe oameni către o direcție pe care o are, sau să culegem liderii din sector și să vedem în ce măsură
pot să acheseze la o viziune comună. Părerile sunt împărțite și cred că și eu aș avea păreri împărțite dacă m-aș gândi la un singur lider al sectorului. Găsesc că este foarte puțin probabil pentru că profilele sunt foarte diferite. Dar sunt și foarte multe competențe, dacă vreți, comune acestui profil, acestui lider. Din punctul meu de vedere, trebuie să existe drive. Deci dacă nu există pasiune și credință, atunci nu putem să vorbim despre leadership. Și istoria ne-a dovedit că acolo unde a fost credință și pasiune, chiar și dacă asta s-a îndreptat către un rezultat tragic pentru persoana aceea, acolo am vorbit despre schimbare, am vorbit despre o viziune care a fost împărtășită și mai apoi continuată, am vorbit despre chiar modele, dacă vrem să mergem și mai departe. Al doilea lucru pe care îl văd ca fiind absolut important ar fi curajul. Și aici deja începem să avem o problemă. Cred că imediat după Revoluție, făcând parte din generația veche a conducătorilor de organizații neguvernamentale, nu neapărat m-aș erija într-un lider. Deși poate că la vremea aceea am fost și eu ca și alții liderii din domeniile noastre de activitate. Eu cred că ai nevoie de curaj pentru a spune lucrurilor pe lume și pentru a te bate pentru credințele tale. Devine din ce în ce mai dificil acest lucru în ziua de astăzi, când oportunitățile financiare pot să fie spectaculos mai mari decât pasiunea pentru o cauză, decât credința că există posibilitatea de a face o schimbare reală și nu neapărat imediată, pentru că poate accesul interesant, să spunem, hai să nu spunem facil, pentru că nu este facil, interesant, la cantități mari de bani, la surse mari de bani, creează un profil mai degrabă business-oriented, mai degrabă capabil să facă față procedurilor, capabil să gestioneze ordonanțe veșnic în schimbare, capabil să raporteze corespunzător indicatorilor pe care i-a planificat. Și atunci te întrebi, unde este profilul de care sectorul are nevoie? Unde este acest om care să poată să țină în mână atât de mulți pepeni? Curajos, care să aibă viziune, dar și capabil să implementeze proiecte mari care să aducă beneficii cuantificabile. Pentru că eu cred că în acest moment este nevoie mai mult decât înainte de acest tip de profil. Persoane curajoase care să iasă în față și să spună lucrurilor pe nume. Eu cred că timpul ocolirii adevărului sau, dacă vreți, evitării adevărului a trecut. E nevoie de a lua taurul de coarne și mai mult de a demonstra cu bune exemple. Profilul nostru ca popor, noi avem nevoie de aceste bune exemple și de promovarea bunelor exemple. Iar eu cred că sectorul neguvernamental, pe lângă care un număr impresionant de bune exemple, are și puterea și potențialul să o facă, dacă vreți, într-un mod publicitar. Și eu cred că aici sectorul are încă de lucrat. Știm să muncim, știm să aducem și indicatorii proiectelor. Uneori simt că avem mai puțină credință în acești indicatori. Uităm beneficiarul final. Pentru cine facem noi toate astea? O bună întrebare. Angela, tu ce părere ai? Sunt perfect de acord cu ce s-a spus mai devreme. Ideea este că eu sunt în general un om de acțiune și întotdeauna am zis în felul următor că dacă nu faci ceva într-o direcție, nu pot ai pretenția unei schimbări dacă nu acționezi în sensul acesta. Pentru că, din păcate, trăim așa niște vremuri în care foarte mulți, chiar din sectorul ONG, se simt mai confortabil să stea, să observe, decât să acționeze, decât să ia practic taurul de coarne și să meargă mai departe. Eu cred că este momentul în care oamenii trebuie să facă lucrul acesta, pentru că
am spus-o și eu mai spun, nu mai merge vorba aia capul tăiat, dar nu-l taie. Îl taie încă foarte repede și ajunge, din păcate, unde nu trebuie. Din acest motiv, noi am încercat, eu fiind și în Iași, am încercat foarte mult, în primul rând, să coalizez sectorul ONG care există aici în Iași, pentru că sunt organizații foarte puternice, inclusiv cu reprezentativitate la nivel național. Și întotdeauna am încercat, în primul rând, să conștientizăm noi, între noi, ONG-urile, că noi nu suntem niște cerșători în comunitate, suntem niște parteneri cu drepturi egale, alături de autorități, alături de companii, ba mai mult, chiar suntem investitori în comunitate și e normal să avem și noi acest drept recunoscut, pentru că până la urmă și în poliție creăm locuri de muncă. Ba, din potrivă, dacă ne-am comparat cu o multinațională, vedem că și serviciile noastre sunt gratuite în comunitate. Adică, practic, noi aducem bani, facem lucruri care sunt pentru comunitate și sunt gratuite pentru comunitate. Din acest aspect, din acest punct de vedere, practic, noi trebuie să învățăm să ne recunoaștem valoarea pe care avem noi ONG-urile. Și, în al doilea rând, trebuie să reacționăm. Trebuie să facem lucruri, dacă noi să învățăm să ne cerem drepturile ca și ONG-uri și respectiv să învățăm beneficiarii noștri să facă la fel. Pentru că nu mai merge, eu observ în propria experiență, deci am avut situații în care inclusiv am dat în judecată Ministerul Muncii și mă refer la proiectele pe Poldru, unde mi-au fost încălcate niște drepturi, în special pe rambursarea de TVA. Am dat în judecată Casa de Asigurări. Nu suntem un războinic în sine, nu asta ne dorim. Dar, din păcate, asta a fost ultima soluție și am apelat la lucrul acesta tocmai pentru faptul că este dreptul nostru să mergem în instanță și să ne apărăm ceea ce este al nostru. Lucrurile astea sunt câteva exemple punctuale, dar exemplele astea schimbă foarte mult mentalitatea și schimbă foarte mult atitudinea față de ONG-uri. Și exemplele bune trebuie promovate, trebuie diseminate. Îmi place și când văd exemple bune și de rezultate concrete pe care au unele organizații, îmi crește inima că sunt parte din sector, că fac parte din rândul ONG-urilor, pentru că îmi place foarte mult ceea ce fac și în sectorul ONG eu zic că îmi vin foarte bine multe dintre valorile care, din păcate, lipsesc la nivel de societate. N-aș spune, iartă-mă, aici te întrerup și aș îndrăzni să te contrazic. Sunt 400.000 de oameni care lucrează în organizații neguvernamentale sau colaborează cu organizații neguvernamentale. Nu cred că valorile lipsesc la nivel de societate, pentru că în părți din societate înțeleg că există. Altminteri n-am vorbit despre... Eu nu mă refer la societate ONG, mă refer la alte tipuri de sisteme, pentru că noi practic lucrăm într-un sistem în care sunt și alte tipuri de entități. Am înțeles. La acest lucru mă refer. Cred că era o clarificare necesară. Aș vrea să mai adaug ceva, dacă îmi dai voie. Te rog, Roxana. Sunt câteva, apropo de lider și de leadership la nivelul sectorului. Este interesant cum liderii pe care sectorul acesta i-a creat s-au mutat, s-au dus în mediul de afaceri și ei pot fi găsiți foarte adesea ca directori de resurse umane în companii multinaționale sonore, care acolo au creat organizațiile neguvernamentale, fundațiile mai ales ale acestor companii și care se implică în cauze sociale și nu numai sociale prin proiecte de responsabilitate socială. Eu aș vrea să nu uităm acest lucru, pentru că ei sunt produsul acestui sector. Ei au venit din sector, pot să dau nenumărate exemple, nu 1, 2, 3, nenumărate exemple și dacă stăm să ne uităm cu atenție, vedem că acești oameni reușesc să mobilizeze acolo unde se vorbește de bani, profit și cu totul și cu totul altă abordare, reușesc să mobilizeze resurse și să dezvolte abilități și competențe acelor oameni pe care îi coordonează din perspectiva resurselor umane pentru ceea ce vrem noi, pentru servicii, pentru acțiuni în societatea civilă. Chiar dacă nu neapărat am vrea să vorbim despre acest lucru, dar totuși acestea sunt exemple reale de lideri.
și de leadership la nivelul sectorului. Că s-au dus în altă parte, asta e problema noastră a sectorului. În ce măsură noi, sectorul, suntem capabili ca odată ce s-au creat liderii să-i păstrăm? Aceasta este o bună întrebare la care poate că merită o dezbatere separată. Cred că merită să începem acum dezbaterea și să punem semințele unei astfel de dezbateri. Acum, întrebarea care ar veni imediat este de ce ar rămâne oameni care au capacitate de lideri, de ce ar rămâne în sector și dacă există în momentul de față ceva care să-i rețină. Pentru că înțeleg că ei pleacă, mulți dintre ei pleacă, se îndreaptă spre alte sectoare unde este nevoie, se pare, de aptitudinile și abilitățile lor de lider și de capacitatea lor de a construi leadership. Eu însă mi-am plecat din sector până la urmă, nu? Oarecum. Da, cu partea mea de activitate curentă. Și la vremea aceea am plecat pentru că n-am dorit să-mi construiesc un turn de fildă și era cu mare, era foarte ușor. Imediat după Revoluție, pe un teren oarecum, nu, tot aproape, nu, aproape inexistent, pentru că nu putem să pierdem din vedere, erau totuși organizații ale societății civile și înainte de 89 și ar fi păcat să le ignorăm pentru că ele au fost acolo, ele au ținut, dacă vrei, steagul sus. Am făcut schimbări radicale la momentul acela și au fost lupte serioase cu schimbare de legislație, cu adus bani în țară, cu gestionarea banilor într-un mod astfel încât să putem să dăm bunele exemple și asta s-a dovedit. Păcat că suntem mai puțini din vechea gardă dispuși să vorbim despre aceste lucruri tranșant și deschis, pentru că aceste bune exemple poate că ar merita să fie date în continuare. Există această posibilitate a dezvoltării și întrebarea se pune atunci când devii un purtător de drapel în sectorul neguvernamental, acum înseamnă că ai și utilizat fonduri europene, să zicem, sau fonduri care să te ajute să te dezvolți. Omul are nevoie de dezvoltare în continuare, de dezvoltare profesională și atunci, în loc să se creeze aceste debușee de dezvoltare personală și profesională în sector, oamenii găsesc mai la îndemână să-și pună competențele în slujba, n-aș vrea să spun neapărat a banului, pentru că nu neapărat doar despre bani este vorba, ci despre poziții. Adică sectorul nu are o structură ierarhică suficient de înaltă, astfel încât să poată să ofere promovare pe verticală. În sector, de obicei, organizațiile au 1, 2, 3 maxim etaje, sunt destul de plate. Și atunci asta poate să fie o explicație. Dom'le, totuși aș vrea să fiu mai puternic, să am o poziție de mai mare anvergură, acolo unde eu, ca și lider, pot să mă desfășor. Am posibilitatea să contribui la decizii, dacă nu să determin decizii. Sectorul nu poate oferi încă așa ceva. De câți ani vorbim despre un sector neguvernamental dezvoltat în România? Avem noi un sector neguvernamental dezvoltat în România? Iată o întrebare pe care hai să o adresăm și Angelei. Angela, putem spune că, da, în momentul de față avem un sector neguvernamental dezvoltat în România? E o întrebare foarte bună. Cred că avem două tipuri de sectoare de ONG. Unul dezvoltat, în special cei care reușesc să acceseze fonduri europene, pentru că, din păcate, e cam singura sursă de finanțare existentă pe piață, iar ONG-urile, marea lor parte, se finanțează prin proiecte. Și mai avem acel sector de ONG-uri cu tradiție, care au rămas să lucreze la firul ierbii și care, din păcate, nu au capacitatea de a accepta fonduri structurale sau nu-și doresc lucrul acesta, pentru că au văzut și foarte multe exemple negative în jurul lor legate de implementarea acestor proiecte. Nu știu ce să spun. Depinde de la sector la sector, pentru că și aici, în ONG-uri, avem organizații care sunt specializate pe servicii sociale, altele pe economie socială, altele pe democrație. Cred că trebuie privit pe fiecare zonă în parte și văzut, de fapt, ce avem. Și mai avem o nouă
aș putea spune așa, o nouă generație de ONG-uri, cele care, din păcate, s-au înființat doar pentru accesarea fondurilor structurale. Și cred că este o, poate fi o problemă, pentru că, din punctul meu de vedere, este cumva deturnat scopul unui ONG, faptul că te înființezi pentru a ameliora sau a rezolva o problemă în comunitate, nu pentru a accesa fonduri structurale. Și am văzut foarte multe organizații care, implicit în statut, aveau ca și misiune asta, accesarea de fonduri structurale, ceea ce, din punctul meu de vedere, nu este un lucru corect pentru sector. Nici măcar contribuția la absorpția banilor europeni, nu? Că asta ar putea să fie o misiune nobilă, să aducem cât mai mult din banii europeni în țară și să-i introducem în economie. Nu, era, scopul era accesarea fondurilor structurale și, din păcate, asistăm și la organizații care sunt specializate pe toate domeniile, de la bătrân, mediu, resurse umane, servicii sociale. Deci, nu știu dacă este într-adevăr un lucru atât de sănătos în momentul în care îți extinzi foarte mult area. Acum, na, și aici este discutabil, că poți să ai departamente foarte bine structurate, să zicem, cu experți angajați pe fiecare departament în parte, dar, repet, misiunea unei organizații trebuie să fie foarte clară și să lucreze în direcția aceasta, iar atragerea de fonduri sau dezvoltarea de, nu știu, de exemplu, de unui departament de economie social care să te financeze sau fundraising, astea sunt doar mijloace prin care, practic, te ajută să te atingi misiunea pentru care te-ai înființat. Vreau să fac două mențiuni, dacă se permite. Te rog. Vreau să dau două exemple. Let's Do It Romania. Este o mișcare generată de sectorul organizațiilor neguvernamentale, în care sunt implicați anual, deja sunt la a patra ediție, sunt implicați sute de mii de oameni din toate mediile. Iacătă un exemplu de leadership. Da? Iacătă o temă dusă cu concentrare către atingerea unui scop. Da? O Românie mai curată. E o misiune absolut splendidă la care achiesează organizații neguvernamentale, companii, cetățeni, copiii cetățenilor. Deja putem să spunem că aceasta este o mișcare națională, de unii foarte așteptată, de unii privesc cu curiozitate acest lucru. O altă mișcare, două aș mai vrea să dau exemplu, apropo de domeniile în care ne aflăm și lideri care există în domenii. Noaptea albă a muzeelor este un exemplu extraordinar de parteneriat între organizațiile neguvernamentale, organizațiile statului, da? Până la urmă toate muzeele sunt muzee, cel puțin în România, și dintre cele care sunt deschise sunt muzee publice. Dar se întâmplă o grămadă de activități pentru care organizațiile neguvernamentale reușesc să primească nu numai fonduri și donații și sponsorizări, pentru a face această noapte a muzeilor deja un obicei în România. Cât de bine a prins acest lucru, exemplu de leadership al sectorului, pentru că e greu să numim liderul acestei mișcări. În schimb, vorbim de leadership al sectorului. Mișcarea asta a venit, într-adevăr, din Europa, prin influență, dar modelul care a fost bun a funcționat și iacătă, se dezvoltă spectaculos. Haideți să vorbim despre curajul liderilor din România. O mișcare splendidă, Roșia Montana, a reușit să mobilizeze mii, zeci de mii și, dacă stăm să numărăm și cei care s-au aflat în mediul virtual, milioane de oameni. Pentru că suntem, și să nu uităm acest mediu virtual, este totuși un mediu în care foarte multă lume este prezentă. Roșia Montana are un lider ascuns. Liderul ei nu a ieșit în față, practic. Dar totuși această mișcare reușește a reușit să mobilizeze într-un mod pașnic, elegant, și să arate că putem să avem puncte de vedere diferite, putem să combatem și să dezbatem un subiect care poate să fie extrem de important și să rămână totuși o dilemă nerezolvată. Ce ne dorim? Ne dorim exploatarea
și, prin urmare, generare de profit, locuri de muncă, etc. Ne dorim să păstrăm unul dintre cele mai vechi situri din Europa, să dezvoltăm această arie, încă nu avem un răspuns. Dar sunt câteva exemple de leadership la nivelul sectorului, chiar dacă nu îi vedem pe lideri, iar asta este într-adevăr problematic. Ar fi nevoie să avem în fața acestor mișcări, de exemplu, oamenii pe care să-i urmăm. Pentru că, da, vedem, mișcarea, da, prinde, mișcarea mobilizează, după atâția ani, apropo de comunicare, o altă competență extraordinară a unui lider. Există o comunicare, dar unde este cel care comunică? Mi se pare foarte interesant punctat faptul că putem să vorbim în momentul de față de exemple de leadership, dar ne e greu să identificăm în mod real liderii care au generat mișcările respective și în cazul Roșia Montana și în cazul Let's Do It Romania, ca să menționez doar două din cele trei. Însă stăteam să mă întreb, nu cumva acest semn că sectorul organizațiilor neguvernamentale are capacitatea de leadership, nu ar fi de natură să ne determine să ne întrebăm dacă organizațiile neguvernamentale pot utiliza această resursă ca să se transforme într-un sector sau să-și construiască și să-și consolideze un sector care să devină un interlocutor pentru mediul de business și pentru mediul administrativ, al administrației publice, spre exemplu. Că exact așa cum bine menționai, Roxana, atâta vreme cât nu poți identifica liderii, celelalte părți nu știu cu cine să stea de vorbă. Crezi că greșesc, Angela? Da. Da? În fel așa este, pentru că tot timpul te trebuie cine este în spate și vrei să vezi cine a inițiat sau cine a demarat acel lucru, dar nu este neapărat nevoie să obții un efect la nivel de a fi partener într-o discuție și cu autoritățile sau cu mediul business dacă nu ai neapărat o persoană, pentru că până la urmă rezultatele vorbesc și atâta timp cât tu reușești prin rezultatele tale să creezi un exemplu pozitiv, să mobilizezi și alți oameni în jurul tău, eu cred că e un lucru foarte bun. E adevărat, dar sunt numeroase situații în care aud din partea reprezentanței mediului de business sau chiar a organizațiilor neguvernamentale care reunesc sau reprezintă interesele businessurilor din România. Deci aud, dacă vrem să stăm de vorbă cu ONG-urile ca să facem împreună un proiect comun, să avem împreună o atitudine comună sau în cazul guvernului, dacă vrem să ne consultăm cu societatea civilă, cu cine să ne consultăm? Acum hai să fim onești. Fiecare dintre sectoarele publice existente au mai mulți lideri, da? Politicul are mai mulți lideri, fiecare partid cu liderii lui și chiar putem să spunem că la nivel de partide se află mai mult de unul, da? Sunt mai mulți lideri din fiecare dintre partide și atunci ar fi oarecum nedrept să așteptăm ca sectorul organizațiilor neguvernamentale să aibă un singur lider. Mi se pare foarte nedrept, adică dacă vrei ar trebui să ne gândim și noi tot la o formulă parlamentară, nu? Să fie de colo, de colo, de colo cu liderii care să poată să fie experți în cazul nostru pe anumite domenii și astfel să poată să fie abordați. Sigur că și acolo avem mari dificultăți, dacă ar fi să replicăm ministerele existente acum în România, cine ar fi contrapartenerii sau partenerii din societatea civilă pe ce anume domenii. Dacă în sectorul social poate că putem să găsim liderii, în celelalte sectoare ne-ar fi puțin mai greu. Sunt totuși organizații sonore care și-au meritat și își merită poziția de lideri ai sectorului, organizații care pe lângă că reprezintă vocea sectorului și nu mai departe de Centras, una dintre organizațiile care a reușit să mobilizeze în ultima perioadă de timp
organizațiile neguvernamentale din zona rurală și din zonele mai, să zicem, mai departe de București. Nu putem să nu recunoaștem rolul FDSC-ului în, de exemplu, abordarea fondurilor structurale și mai apoi coaliția pentru fonduri structurale și așa mai departe. Adică avem totuși lideri în acest sector, oameni care sunt capabili să aibă nu numai un discurs bun, pentru că hai să recunoaștem, leadership-ul se vine și la zona discursului. Ai nevoie de un om care să poată să facă față acelui tip de raport pe care oamenii se așteaptă, cetățenii se așteaptă să îl aibă, cum și partidele politice, pentru că ele sunt interesante. Acum partidele politice au discurs sau reprezentanții lor au discurs, așa s-ar aștepta și din partea sectorului neguvernamental să fie persoane cu discurs, cu aplomb, cu stofă, dacă vreți, de bun oratori. Și avem acești oameni, avem acești oameni. Desigur că nu îi avem pe toți formați sau desigur că, la fel ca și în mediul politic, avem resurse extraordinare, însă ocaziile au fost puține. Ocaziile au fost puține să iasă în față, să vorbească și să militeze pentru cauze. Acolo unde însă s-au făcut concertat, și vreau să dau exemplul Coaliției pentru Fonduri Structurale, unde s-a făcut concertat, unde s-a făcut foarte bine documentat, unde lucrurile au fost extrem de structurate ca discurs, acolo totuși organizațiile societății civile, și mă refer aici la organizațiile neguvernamentale, căci acesta este subiectul nostru, au putut să aducă niște beneficii. Au putut să aducă niște beneficii. Sigur că numai uneori și din întâmplare buturuga mică răstoarnă carul mare, dar am avut câteva răsturnări de situație care au fost favorabile organizațiilor neguvernamentale în raport cu fondurile structurale. Eu aș vrea totuși să nu rămânem numai la discuția fondurilor structurale, pentru că mie mi se pare că de fapt leadership-ul în sectorul organizațiilor neguvernamentale este la firul ierbii, pentru că acolo sunt cauzele reale și îi omagiem prea puțin pe aceia care sunt de adevăratele voluntari, pentru că acolo mie mi se pare că există leadership-ul. Acei oameni fac diferența în comunitățile lor, acei oameni mobilizează resurse și mobilizează alte resurse decât banii, sau banii au o altă formă. Mie acolo mi se pare că este leadership-ul real. Din păcate, vedem atât de puține exemple. Ele există însă și pot să dau nenumărate exemple și după mine aceasta este vestea cea mai bună în România. Firul ierbii este viu. Foarte interesant ce spui. Angela, tu ce părere ai? În zona voastră, pentru că, iată, ai vorbit despre succese și am vorbit și eu mai devreme despre succese, despre leadership, despre mobilizarea sectorului. În zona voastră se vorbește mai mult despre organizațiile de la firul ierbii și despre oamenii de la firul ierbii? Se vorbește mai mult și se informează comunitatea mai mult despre ce fac organizațiile neguvernamentale? Da, ideea este că în Iași noi am încercat foarte mult, noi ONG-urile, să comunicăm lucrul acesta în comunitate, pentru că, în primul rând, tu trebuie să știi, chiar dacă faci servicii sociale sau faci servicii directe, trebuie să știi cum să promovezi lucrul acesta în comunitate. Chiar miercuri, acum vom lansa un proiect, 10 organizații ne-am adunat la aceeași masă, și am reușit să facem un proiect în care asta încercăm, să aducem inclusiv factori de decizie, special consilieri județeni, să-i ducem pe teren, să-i ducem acolo unde lucrăm, să vadă ce înseamnă servicii sociale, să vadă ce înseamnă să lucreze cu beneficiarul. Și tocmai pentru că dorim să comunicăm în comunitate, o să facem și un ziar, Vocea ONG pentru Comunitate, în care o să punem tot felul de știri și o să-l distribuim prin presa locală, inclusiv în cartiere, o să mergem prin și o să dăm bătrânilor, oamenilor care stau în parcuri, pe bănci, în cartiere, în așa fel încât să ducem cât mai aproape mesajul organizațiilor neguvernamentale și să promovăm ceea ce facem noi în comunitate. Eu cred că nu putem doar să stăm să așteptăm
ca virgul comunitatea să ne recunoască activitatea noastră și ceea ce facem, cred că este important noi ca ONG-uri să ne coalizăm, să creăm un mesaj coerent, structurat, o voce unică și să mergem acolo în comunitate și să promovăm ceea ce facem. Pentru că, din păcate, există o percepție greșită vis-a-vis de ONG-uri și eu mă uit și în relația cu autoritățile locale. Când spunem organizații neguvernamentale, în viziunea multora, majoritățile autorităților locale, percepția este în felul următor. Sunt acele ONG-uri care vor bani și acele ONG-uri care tot timpul au ceva de spus când ceva nu le convine. Noi vrem să schimbăm această percepție, vrem să arătăm că noi suntem actori în comunitate care știm foarte bine problemele, că putem fi parteneri foarte buni de dialog și să stăm la aceeași masă și să facem lucruri bune și coerente pentru comunitate și să nu facem suprapuneri de resurse, să încercăm în așa fel încât puținele resurse care există să fie cât mai bine corelate și integrate pentru un impact cât mai bun în comunitate. Deci încercăm să facem lucrul acesta pentru că de unii singuri nu putem și nici nu este corect așa să luptăm fiecare în bucățica lui. E foarte important ca și organizații să lăsăm de o parte orice, nu știu, competiție, pentru că nu există de fapt o competiție reală și cel puțin pe partea de servicii sociale sunt atât de multe nevoi și probleme de rezolvat în comunitate încât nu sunt suficiente organizații, suficiente servicii ca să acopere toate aceste nevoi. Și asta eu cred că este soluția, parteneriatul între organizații, abordarea integrată pe domenii și parteneriatul real cu autoritățile locale, cu mediul business în comunitate, cu mass media. Nu trebuie să așteptăm comunitatea să ne recunoască fără a face și noi ceva în sensul acesta. Este extrem de interesant și de important tot ce s-a spus până acum. Aș încerca să menționez câteva lucruri pe care le-am reținut. Când vorbim despre leadership la nivelul sectorului, am putea să trecem de obstacolul imaginării unui lider mahimo al sectorului organizațiilor neguvernamentale, pentru că nu doar că ar fi foarte greu de obținut, ci nici măcar nu este nevoie de așa ceva. Există dovezi și exemple concrete de leadership provenit din sau născut din sector extins la din sectorul organizațiilor neguvernamentale, extins la dimensiunea și greutatea societății civile românești. De asemenea, există lideri de organizații neguvernamentale care au capacitatea să mobilizeze pe segmente de preocupare și de problematică, să mobilizeze și comunitate, să mobilizeze și administrație, să aducă la oaltă și segmentul de business pentru rezolvarea unor probleme. Ceea ce înseamnă, iată că lideri la nivelul sectorului ONG există. Am mai reținut că, da, ar fi important, dar încă nu știu pentru ce, ca acești lideri din cadrul sectorului să aibă capacitatea, posibilitatea și poate mecanismele de a comunica între ei și de a putea la un moment dat genera și determina acțiuni comune și concertate. Mi-a scăpat ceva? Nu, aș vrea să mai adaug eu, dacă cât e ceasul? Mai avem 10 minute și aș vrea să le folosim, okay. Vă spun de acum, aș vrea să le folosim ca să discutăm despre leadership și coalizare și dialog și decizie și acțiune în cadrul sectorului, dar uitându-ne la ce înseamnă Forumul Național al Organizațiilor Neguvernamentale din România, forum inițiat și organizat, iată, asumat în primul rând de către Centras, organizația care ne găzduiește și cu Forum TV, și evident susținut și construit de ei împreună cu o suită de organizații neguvernamentale
foarte puternice și de oameni care își asumă leadership în sector. Dar hai să revin la întrebarea de mai devreme. Mi-a scăpat ceva din enumerarea punctelor esențiale din discuția noastră de până acum? Da, nu cred că ți-a scăpat nimica. Ideea era să menționăm câteva cuvinte pe care cred că și Angela și eu le-am spus. Misiune, viziune, determinare, curaj, consecvență, comunicare, împreună, resurse, iar eu aici aș vrea să mă adaug și cu asta chiar închei, apropo de ceea ce ai discutat și sumarizat. Eu cred că încă nu vorbim despre creativitatea creativă. Adică am sentimentul că mă întorc tot timpul în ani și în ani și în ani și de câte ori ascult un discurs public din sectorul neguvernamental, ascult discursul din 93, din 94, parcă simt că am promovat destul de puțin, e oarecum nedrept ce spun, la nivel însă de discurs mi se pare că suntem tot acolo, în timp ce alții și-au modernizat discursul. De aceea mă gândesc că această temă, creativitatea pentru resurse, este o temă care merită să fie pusă în discuție, să lăsăm banii și susțin asta pentru că în 94, când am inițiat într-o mare nebunie, prima rețea de organizații neguvernamentale din România se chema Plus la vremea aia, așa, nu am vorbit despre bani, făceam asta pe banii noștri. Nu exista niciun ban pentru asta și totuși această organizație informală, ea a fost informală, dar a precedat forumul ONG, a pus pe tapet la nivelul Comisiei Europene subiecte care preocupau România la momentul acela, ne preocupau pe noi ca lideri din organizațiile neguvernamentale și aș putea să spun că a generat o vedere asupra României destul de interesantă la momentul acela. Ceea ce cred că și forumul ONG a încercat să facă în următorii ani și a încercat să susțină teme ale sectorului, iar eu cred că aceasta este o abordare bună. Este imposibil să le faci pe toate odată. Haide să ne gândim la toate felurile de resurse de care avem nevoie. Luând câte o temă și dezvoltând-o și mai apoi mergând de sus în jos și de jos în sus, cum de fapt forumul a încercat să facă asta an de an, adică să preia teme din rândul organizațiilor neguvernamentale, să prelucreze, să genereze idei pe care mai apoi să le dea înapoi pentru ca acestea să fie completate, rumegate, poate că totuși această abordare produce rezultate, pentru că s-au produs rezultate. Mulțumesc, Roxana. Angela, ne-a scăpat ceva din rezumatul pe care l-am făcut până acum? Eu cred că și sectorul ONG, ca și alte sectoare, are nevoie de niște direcții așa, pe care să le urmeze. Mi-a plăcut ce spunea Roxana, că e important, într-adevăr, să stabilim cum s-a stabilit la forumul ONG, pe diferite domenii, cam ce își dorește sectorul, unde vrea să ajungă, care este viziunea sectorului, pentru că în funcție de această viziune, fiecare organizație își poate construi pașii pe care să-i urmeze în aceeași direcție și practic să creeze o voce unică pe segmentul respectiv. Din păcate, în momentul în care sunt mai multe voci, chiar și în relaționare cu autoritățile și cu ministerele, de exemplu, nu vom reuși să avem rezultate concrete. E foarte important să avem o voce unică și să fie o voce coerentă. Și cred că avem nevoie de o viziune la nivel de sector, avem nevoie de viziune pe nișe, de activitate, de domenii, de expertiză. Și, nu în ultimul rând, să nu uităm noi ca și organizație care este viziunea noastră și misiunea pentru care existăm. Și aș mai adăuga eu un lucru care cred că ne-a scăpat tuturor, pentru că probabil că este prea nou. Este vorba de noua generație de organizații neguvernamentale care în momentul de față manifestă un leadership creativ la nivelul vârstelor tinere, da, dar nu doar orientându-se către beneficiari din categoria tânără și care probabil că acum este prea prinsă de fiorul acesta al acțiunii directe și al rezultatului imediat ca să se simtă atrasă sau apropiată de viziunile sectoriale.
Credem să că și ei merită să fie aduși în barcă în această dezbatere și în această consultare pentru găsirea și acelor zone de sens, de scop și de viziune comună. Bun, vorbim, mai sunt în momentul de față 5 minute și aș vrea să vă rog să-mi spuneți care credeți că în toamnă, la următoarea ediție a Forumului Organizațiilor Neguvernamentale din România, ar putea și ar merita să fie elemente cheie care să contribuie la consolidarea sectorului și a leadership-ului la nivel de sector pentru ONG-urile românești. În sensul ăsta aș vrea să spun două foarte scurte povești. Într-un proiect european acum, la sfârșitul anului 2012, proiect care se încheia la momentul acela, am făcut o consultare cu peste 2000 de femei. Proiectul se adresa femeilor, cu 2000 de femei din mediul rural. Eu le-am întâlnit pe aceste doamne și am discutat cu ele în 16 dintre zonele, din comunele din România și ne-am întâlnit cu câteva zeci de fiecare dată. Am creat împreună organizația neguvernamentală în care am făcut plan și am făcut planul strategic și a fost o consultare de jos în sus. Eu cred că aceasta poate să fie o temă a sectorului, pentru că o planificare strategică are nevoie de consultare. Are nevoie de un SWOT făcut ca oamenii, are nevoie de o analiză de stakeholder făcută ca oamenii, are nevoie de un proces de consultare cu mii, zeci de mii, dacă e cazul, sute de mii de oameni. Și astfel se poate face un plan strategic și se poate crea o viziune care să conducă către niște țeluri și către direcții. Acest lucru s-a făcut cu Banca Mondială la nivel național prin 90 și ceva, în care sectorul organizațiilor neguvernamentale a avut o consultare aparte și toate sectoarele din România au fost consultate tocmai în ideea de a vedea care sunt direcțiile strategice în termen de 50 de ani pentru România. Acest lucru merită să fie făcut și poate că forumul următor ar putea să lanseze un proiect structural, nestructural, să genereze această consultare cu oamenii din România pentru a vedea încotro. Pentru că dacă nu știi unde vrei să fii, nu o să știi niciodată cum. Mulțumesc, Roxana. Angela? Pe lângă consultare, eu aș adăuga și un rol important pe care ar putea să-l aibă forumul, să evaluăm de la un an la altul ce s-a întâmplat și care au fost progresele sau care au fost problemele întâmpinate, pentru că din păcate, deseori uităm această evaluare care și are un feedback foarte important și premize bune pentru a construi mai departe tot ceea ce vrem să facem în sector. De asemenea, poate n-ar fi rău ca la următorul forum să încercăm să vedem un pic și guvernul, autoritățile, cum văd ei parteneriatul cu ONG-urile, unde văd implicarea ONG-urilor, pentru că trebuie găsit acea sinergie între și autorități și ONG-uri și mediul de afaceri și alte sectoare, pentru că dacă ele nu cooperează între ele, nu știu dacă pot avea un impact destul de favorabil dezvoltării sectorului. Și poate asta ar fi și un element de noutate. În rest, eu cred că forumul este un eveniment foarte bun, care, așa cum spuneam, trasează într-un fel acele direcții de acțiune pe diferite sectoare și pe mine, cel puțin ca și ONG, mă ajută foarte mult, pentru că poate ne fiind locată în București, neavând acces la informații în timp real, astfel de evenimente te pot pune la curent cu ce se întâmplă, care este trendul în zonă, în sector, îți facilitează dezvoltarea de parteneriate și cred că asta este important. De asemenea, trebuie invitate din ce în ce mai mult organizații nou înființate, organizații care lucrează la firul ierbii, așa cum spuneam, organizații de tineri, pentru că eu cred foarte mult că tinerii sunt viitorul și merită extrem de mult să investim în ei.
Mulțumesc, Angela. Am reținut și această idee și mi-am tradus-o într-un fel mai caracteristic mie, ca să zic așa. E important să ne adunăm și sectorul organizațiilor neguvernamentale și mediul de business și mediul administrației publice și până la urmă mediul politic, să existe o zonă, cum ar fi forumul, în care să putem fi și împreună, să discutăm, chiar să ne certăm, să ajungem la niște concluzii, iarăși este important, pentru că la capătul acestor discuții vorbim nu despre binele indivizilor, ci vorbim despre binele țării. Industria binelui, cum îmi place mie să spun, sectorului organizațiilor neguvernamentale, până la urmă, asta are în vedere binele individului, binele comunității și binele țării. Vă mulțumesc foarte mult pentru participarea din seara asta și sper și sincer să, să ne putem reîntâlni aici în mediul virtual și să continuăm această discuție pe elementele constituente, pentru că ceea ce am reținut și din partea voastră în seara aceasta este că problematica liderilor și leadership-ului în sectorul organizațiilor neguvernamentale este extrem de importantă și poate să aducă beneficii la nivel de organizație, la nivel de sector, la nivel de țară și la nivel de individ. Vorbesc aici despre omul care este membru în organizație sau voluntar în organizație. Și omul care crede într-o cauză și, nu în ultimul rând, evident, despre cetățean. Mulțumesc încă o dată. Iar pe voi și noi mulțumim. Pe voi, dragi prieteni, vă invit să ne întâlnim mâine de la aceeași oră 18, când vom discuta despre o continuare și o evoluție, o dezvoltare a rezultatelor forumului ONG, Forumului Național al Organizațiilor Neguvernamentale 2013. Asta ca o nouă dovadă că organizațiile neguvernamentale nu se întâlnesc doar pentru ca să se cunoască, ci se întâlnesc pentru ca să lucreze împreună și să împingă pentru obținerea unor rezultate.